Bună, dragi copii! Astăzi vom asculta împreună o poveste despre o mică furnică pe nume Tica. Vom descoperi cât de minunate sunt furnicile, cum se ajută între ele și cum Dumnezeu ne-a făcut pe fiecare să fim parte dintr-o mare familie în care ne ajutăm și lucrăm împreună. Haideți să fim cu inimioarele deschise ca să învățăm ceva frumos. Tica cere ajutor. Într-o dimineață liniștită, sub un stejar bătrân, în inima pădurii, trăia o mică furnică pe nume Tica. Ea locuia împreună cu familia ei într-un mușuroi care semăna cu un oraș subteran. Erau tuneluri lungi, camere pentru mâncare, camere pentru pui și chiar o mică grădină de ciuperci. În acea zi, furnicile primiseră o veste. A venit timpul să adunăm provizii pentru iarnă, a spus bătrâna regină, care era mama tuturor. Toate furnicile au ieșit din moșoroi și s-au răspândit în pădure. Tica însă era cam supărată. Eu sunt atât de mică, ce pot să fac? Nu sunt la fel de puternică precum surorile mele, furnicile soldat. Nici nu am fălci mari, nici nu merg atât de repede. Chiar atunci, în fața ei, a căzut o firmitură de pâine. Era de aproape 20 de ori mai mare decât ea. N-am să o pot căra singură, a oftat Tica. Dar își aminti de ce învățase de la mama ei. Dumnezeu ne-a făcut să lucrăm împreună, să ne ajutăm unii pe alții. Așa că Tica a lăsat pe jos o dâră mirositoare, limbajul lor secret, chemând surorile. Curând au venit alte furnici, roșii, galbene, negre și chiar verzi. Cu toate cele 6 picioare ale lor și cu puterea lor, au ridicat împreună firmitura. Pe drum însă, un fir de apă le-a tăiat calea. Ploaia scurtă făcuse un mic pârâu. Ce facem acum?" a întrebat o furnică micuță. Atunci una dintre furnicile soldat a zis: ne vom uni puterile. Așa că furnicile s-au prins una de alta, formând o plută vie, plutind peste apă. Tica stătea în mijloc, uimită. Uite ce putem face împreună, a spus ea cu bucurie. Când au ajuns de cealaltă parte, au adus firmitura în cămara cea mare, lângă celelalte provizii. Regina le-a zâmbit. Ați lucrat ca o adevărată familie. Așa a vrut Dumnezeu să fim, să ne purtăm poverile unii altora, să fim uniți și să ne ajutăm. În acea seară Tica s-a rugat în căsuța ei mică. Doamne, îți mulțumesc că m-ai făcut mică, dar parte din ceva atât de mare. Vreau să ajut mereu așa cum ai învățat. Dumnezeu ne-a dat fiecăruia daruri, mari sau mici. Dar cea mai mare putere e atunci când lucrăm împreună, cu bunătate și iubire. Vedeți, dragii mei, chiar dacă suntem mici sau mari, puternici sau slăbuți, Dumnezeu ne-a dat darul de a ne ajuta unii pe alții, la fel ca furnicuțele. Împreună suntem mai puternici și mai bucuroși. Să nu uităm să fim buni, să dăm o mână de ajutor celor din jur și să fim o echipă frumoasă, așa cum vrea Dumnezeu. Pe data viitoare, micii mei prieteni!